Activitatea instituțiilor culturale din Târgu Mureș s-a mutat în mediul online. Teatrul Național pune la dispoziția publicului o serie de spectacole din stagiunile precedente. Filmările spectacolelor companiei Liviu Rebreanu pot fi accesate pe canalul YouTube al companiei sau pe pagina sa de socializare. Totodată poate fi accesată o serie de conținuturi arhivate pe site-ul teatrului, fișele spectacolelor începând de la stagiunea 1962-1963, portrete și in memoriam actori, regizori, directori, creatori de teatru, expoziții virtuale, documente de la înființare, caiete program, afișe, cronici teatrale, obiecte comemorative. În plus, doritorii pot face un tur virtual al clădirii accesând opțiunea Panorame. Filarmonica de Stat din Târgu Mureș pune la dispoziție pe site-ul instituției înregistrări ale unor concerte cu public susținute în sala mare a Palatului Culturii. Înregistrările vor fi schimbate săptămânal. Până la data de 1 aprilie poate fi urmărit concertul simfonic susținut în data de 11 mai 2017. În program Marș Slav de Tchaikovsky și concertul pentru pian și orchestră numărul 4 în sol minor de Rachmaninov. Biblioteca Județeană Mureș invită cititorii săi pe site-ul instituției, unde se pot delecta cu câteva clipe de poezie în interpretarea actriței Ramona Elena Doleanu din Cluj-Napoca. De asemenea, accesând opțiunea Biblioteca Digitală, pot fi consultate online atât publicațiile Bibliotecii Județene Mureș, documente despre bibliotecă, lucrări de o înaltă valoare documentară, cât și publicațiile utile pentru studenți.